nou episod de pe acest canal. Astăzi jucăm standoff. Nu m-am jucat de foarte mult timp și m-am gândit să mă joc. Poate fac o serie, văd. Asta e blockerul. O să avem video special în care deschid toate cutiile. Îl găsiți și pe YouTube. Și hai să începem cu primul meci. Și și la duel. Na. N-am mai postat de mult timp. Asta e. Dar acum revenim în forță cu un video despre standoff și în următoarele zile mai apare încă unul, cred că cu unboxing-ul. Și dați-mi și mie o notă, vă rog frumos, scrieți în comentarii la Desert Eagle. Nu pot. Dar vrați-mi și mie o părere, mie îmi place, ador Deagle-ul. Și ne bagăm în primul meci. Acum sper să știu să joc, că n-am mai jucat de mult. Am vreo 2-3 ani de când n-am mai jucat. Da, până la urmă n-am mai jucat, dar putem încerca să jucăm. N-a venit. V-am zis, nu mai știu să mai joc, nu mai jucat de mult. Eram sigur. Da, ea e, până la urmă, e un joc, nu contează așa mult. Dar vreau și eu să câștig, să... M-a luat, m-am grăbit. Dacă stăteam cu minte, nu mă lua. Nu avea cum să mă ia. Nu scop, nu știu să joc. Degeaba zic eu frumos să nu știu să joc la nu scop. Vreau să iau pe unul cu lama. Dacă le iau cu lama, sunt zeu. Aoleo! Nu, că m-a luat. Mamă, ce cuțit are! Mamă, e 3-0 pentru ei, nu-i bine. Deci ne smoc acolo, că le atragem atenția. Da, nu văd în smoc. Uite. Bine, mai luăm și noi arma. Ai schimb? N-are schimb. Easy. Uite, frumos. Am și steluță pentru multe kill-uri. Nu știu ce multe kill-uri, că n-am făcut deloc, dar... E. Și bine când ai. Am o de flash. Nu. Mamă, nu l-am văzut pe ăsta. Mamă, mi-a dat cap omul. Nu, e AFK. Omul e AFK, nu... E AFK. Am și un kill, e bine. E bine să vei. Mă, fă ceva, așa, ia. Nu e bine, mă, frate, când e BV1. Headshots only. Scrieți-mi în comentarii despre ce jocuri sau cu ce joc, ce să mai filmez. Ce jocuri sau ce ați vrea să mai filmez. Mă, frate, ce să văd. N-am fost niciodată bun pe Headshots only. Deci sper că cu primul meci să nu fie cu noroc. Fie cu noroc, că n-am mai jucat de mult, noroc vreau. Vreau mult noroc. Nu, mă ia. Am blocat.
l-am văzut pe ăsta în spate? Mamă, ce-a făcut omul. Cât e scorul? Ce kill-uri am, mă interesează. Bun. Ești un G22. Mi-a dat cap. Da, cred că primul meci de încălzire, nu de... Nu știu de... Mamă, era să iau full flash. Am luat full flash. Nu știu, n-am idee ce fac. Iar am luat full flash. Îl iau. Nu-l mai iau. Nu trebuie să te iau. Am luat pe unul. Unul l-am luat. A luat. Care am făcut și un kill. Și da, apare în primul meci cu ghinion. Revenim cu al doilea meci. Și am revenit și cu al doilea meci. Și nu știu dacă v-am zis, dați și voi un like și un subscribe. Toate alea, tot ce trebuie să fie bine. Mamă. Pe harta asta eram bun. Nu mai știu dacă mai sunt și bun. Nu mai sunt bun. Nu știu să joc. N-am mai jucat de mult. N-am avut niciun kill. Haide mă, vreau să kill. Dacă luam kill, făceam și un kill, era bine. Măcar arătam la băieți că știu și eu să joc. Bă, se teleportează, n-am net. Eu n-am net sau ei n-au net? Ei n-au net, că eu am. Mă, l-a luat omul. Știe să joace ăsta. Șoricelul știe să joace. Șoricelul. Jerry. Eu așa o să zic. Jerry joacă. Nu-i zic pe nume, că nu știu ce nume are. L-are rusă, n-am idee. Cum, habar nu știu ce are. Ce nume. Ha, m-a luat. Eu sper că meciul o să fie cu noroc. Da, și voi un like. Dacă dați like, câștigăm. Dați like și subscribe să câștigăm. N-ați dat like. Dați acum, repede. Puneți pauză la video și dați repede like, că nu durează mai mult de 3 secunde. Like, subscribe, încăpel, tot. Aoleu, nu, că nu știu să joc. Cred că meciul ăsta îl pierdem. Dacă nu dați like. Dați like să câștigăm meciul. M-a luat? Nu știu să joc. Cred că primul episod e de încălzire. Și următoarele, când vreau să încerc să fac o serie de stand-up. O să fie ca lumea. Perfect! Pașul! E bine, am făcut și niște kill-uri. Câte kill-uri am? 2 kill-uri! Am câștigat și o rundă. Deci, atunci, nu prea sunt bun și după meciul trecut. Nu știu, nu mă descurc. Chiar dacă am ținta mică, modificată, ok. Eram foarte bun. Vezi că e low. Dacă nu îl ia, mă fac, nu supăr. Bine, Jerry. Bravo, Jerry. Nu uitați să scrieți un comentarii dacă facem serie
și dacă vreți să încerc alte jocuri, ce jocuri să mă mai joc. Perfect. M-a luat cap. M-a luat cap. Și? Nu știu ce se întâmplă. N-am net? Ba da. Dar nu văd nimica. Nu știu ce se întâmplă. Am făcut și o kill, am dat cap. E bine. N-am luat flash. Nu, să mă. Kill. Am dat și 2 capuri. Nu arată dacă am dat 2 capuri. Vreau să știu dacă am dat cap. Nu știu cum G22, habar n-am ce e pistole. I-am dat cap. Explicați și mie cum. I-am dat cap. Se pare că asta like. Dacă nu dează like, nu știam. I-am luat cap, dar e low, măcar le-am scăzut 80. N-are cum. Ai, unul poate. Și-a luat cap. Cred că și-a luat cap. Mi-a dat cap. În care am făcut și un kill. 7 kill-uri! Mamă, ați dat multe like-uri, se pare. Da. Nu știu ce am încercat să fac, dar... Nu știu dacă câștigăm. Măcar am dat și ceva, mi-a dat cap, urăsc când iau cap. Nu știu ce făcea, era AFK. Omul meu era AFK. Mamă, dar are ping-ul mare, omul. Are 346. Uite, mi-a luat cap, 133. Măcar am dat și am dat 2 glanțe în corp. Sper să se audă bine că pe videoclipul celălalt a fost unul de la joc mai tare. Mult mai tare decât mine și nu prea m-am auzit așa bine. 314. Apare meciul trecut, am făcut level up. Am făcut level 37. Mamă, cât am primit. 15 coins. E bine. Dăm exit. Că acum pe final de episod am... nu știu cum să zic. Nu pot să zic unboxing. Deschidem ceva. Dau la o roată să vedem ce îmi pică. Dați repede like, subscribe, share, toate. Pentru mult și extra noroc. Noroc aici la Show Journey. Dați like, dați de toate, avem nevoie de noroc. Ce pică. Ceva bun. Ați dat like? Merge și Fragment Box. Merge. Hai că cu ocazia asta deschid și Fragment Box-ul. Îl deschid pe like, cu doamne like, pe episod. Dați like. Mamă, da, se învârt cât repede. Like. În camă. Câte în camăne am? Am 5 în camăne și 2 rare. Am făcut și o rost. Meciul trecut mi-a dat 2 Fragment Box-uri. Fac episod special cu mare unboxing. Și noi ne revedem la următorul episod. Pa!